Uite ce frumos e aici. Acolo se mănâncă palmieri. Ciocobogul care nu se vede că e negru și el. Ai, ce frumos și palmieri. Da. Ce-a prins becul din nou, dar cred că scusele doar ăștia. Vai de frumos! Ciocobogul, se vede acum? Ce vede, uite-o. Se tot. Poate fi așa frumos, Bubu.